Merg cu mașina zilnic, dar cheltuiesc cu transportul doar jumătate de cât ar fi normal. Este cazul celor care folosesc în loc de benzină instalații ce funcționează cu GPL. Nu doar costurile sunt mai mici, dar și pericolul de explozie este mai redus în cazul unui accident. Pe timp de criză, tot mai mulți români își trec mașinile pe astfel de sisteme, iar efectele se simt. În fiecare lună se fac economii semnificative în bugetul personal. Pe fondul crizei și a scumpirii benzinei, românii au căutat soluții alternative pentru a reduce costurile de transport. Astfel, țara noastră a ajuns pe locul 3 în Europa la vânzările de instalații GPL pentru mașini. Vânzările de kituri auto GPL s-au dublat în această perioadă, comparativ cu aceeași perioadă a anului trecut. În mod normal, acest model de mașină consumă în medie 25% pe benzină. Dacă o echipăm cu un sistem GPL, cheltuielile se reduc la jumătate. Calculul este simplu. Evoluția prețului pentru benzină și pentru GPL din ultimii 3 ani ne arată că prețul benzinei a urcat continuu și semnificativ, în timp ce valoarea media litrului de GPL a rămas la jumătate din cuantumul benzinei. Foarte mulțumită, având în vedere că de când am instalația pe această mașină, cam de un an și ceva, am economisit ceva bani. Pentru autonomie mai mare se pot monta mai multe rezervoare, după cum se vede. Prețul de vânzare a chiturilor de instalație auto GPL variază în funcție de modelul mașinii, de anul fabricației, de rezervor, dar și de capacitatea motorului. Cel mai ieftin sistem pornește de la aproape 1000 de lei și poate ajunge până la 10.000 de lei, însă investiția se amortizează în doar câteva luni. Rezervorul de GPL este de 2 ori mai sigur decât cel de benzină, asta datorită unui sistem de siguranță cu 3 nivele de protecție. Atenție însă ca rezervorul GPL pe care îl instalați să fie autorizat, altfel riscați accidente grave. În Bulgaria, aproape toate dealerii au ofertă pentru mașini noi, înainte vânzare, echipate cu instalația auto GPL. Directivele europene ne obligă ca până în 2020 10% din mașinile comercializate să folosească carburanți alternativi.